Haideți să recuperăm mingea. Nu reușim să recuperăm și o nouă bară. O nouă bară, avem iar noroc. Salut, prieteni. Iată că am ajuns la episodul cu numărul 5 al seriei noastre Dinamo, drumul spre promovare. Dar înainte să începem, aș vrea să remarc eforturile impresionante ale lui Ovidiu Burcă din acest sezon pentru ca Dinamo să obțină promovarea încă din acest an în Liga 1. După un început ezitant, dar de înțeles, pentru că nu este ușor să preiei o echipă care doar ce a retrogradat și care are și o mulțime de alte probleme, în special financiare, iată că antrenorul lui Dinamo a reușit să redreseze echipa și acum se află la doar 2 puncte de play-off cu 3 meciuri rămase din sezonul regulat. Cu datorii de milioane de euro care pun în pericol obținerea licenței pentru sezonul viitor, iată că la Dinamo singurul plan care pare să funcționeze este cel sportiv. Să sperăm că se va găsi un investitor curând și problemele lui Dinamo se vor rezolva într-un fel sau altul, pentru că această echipă merită mai mult și suporterii au suferit destul. Acestea fiind spuse, haide să ne întoarcem în lumea noastră virtuală și să ne continuăm povestea în Football Manager. În episodul trecut am avut un nou derby de România pe care am reușit să-l câștigăm, un alt meci palpitant cu multe emoții, așa cum a fost și în meciul de cupă pe care am reușit să-l câștigăm dramatic la loviturile de departajare. Apropo de cupă, în episodul trecut am învins pe Csíkszereda și ne-am calificat în sferturi, unde vom întâlni Craiova lui Mititelu. Nu mă așteptam să avem un parcurs atât de bun și mai ales să ajungem în această fază a cupei. În campionat avem un avans considerabil față de locul 2 și asta ne va permite să abordăm următoarele meciuri mai relaxați și să mai dăm minute și celor care au jucat mai puțin. În episodul de astăzi vom juca câteva meciuri pe care în mod normal ar trebui să le câștigăm și vom lăsa pentru episodul următor meciul de cupă cu Craiova. În meciurile care vor urma voi folosi și rezerve în mare parte pentru că aș vrea să le dau mai multe minute. Sunt niște meciuri cu Dumbrăvița, Chiașna, Baia Mare și Schellenberg. Meciuri care par ușoare și ar trebui să fie ușoare, dar cum vom juca cu rezervele acum, nu se știe. Totuși avem un avans considerabil față de locul 2, așa că nu este nicio panică. Dumbrăvița se află pe locul 20 în Liga a doua, în campionat, ultimul loc. Așa că nu ar trebui să avem probleme. Hai să mergem la meci. În meciul cu Dumbrăvița voi alinia un prim 11 format în mod deosebit din rezerve, din tineri de perspectivă, din jucători care au jucat mai puțin. Îi avem pe Oncescu în poartă, Jaffer, Amzăr, Bani, Borcea, jucători foarte tineri. Am băgat și pe Patrick aici în apărare. Să sperăm că nu mai gafează. Nu mai pot cu Patrick, dar încerc într-un fel să folosesc din jucătorii care nu prea au jucat pentru că vreau să le dau niște minute să poată să le crească forma de joc și poate reușesc să scap de ei în pauza competițională când se deschide fereastra de transferuri. Dar hai să mergem la meci acum. M-am uitat așa un pic peste echipa adversarilor și deși sunt pe ultimul loc, nu pot să zic că sunt atât de răi. Poate au avut o serie de rezultate nefaste și sunt probabil la pământ cu moralul, dar jucătorii nu arată chiar așa de rău. Adică va fi un meci interesant, zic eu. Nu pot să zic de la început că voi domina categoric și voi câștiga acest meci. Rămâne de văzut cum se va desfășura partida. Ei abordează o așezare mai defensivă, probabil de aia nu prea au obținut rezultate. Să sperăm că nu vom primi niciun gol, deși avem apărarea formată 100% din rezerve. Suntem pe primul loc, lejer, deci ne permitem să folosim și rezervele, mai ales în meciuri cu adversari mai slabi. Hai băieți, hai și cu rezervele să câștigăm meciuri. Am recuperat acolo frumos cu Tomozei. Tomozei joacă iar lângă Patrick, să sperăm că nu se vor încurca iar unul pe celălalt, mai ales Patrick pe Tomozei. Jaffer pentru Roșu și pasă lungă la Mbesuma. Care ce șut Mbesuma! Fără preluare, direct. Avem 1-0 în minutul 3. Un start extraordinar de meci. Ce pasă a găsit acolo
Iată, Neluț Roșu o pasă în spatele fundașilor adversi și în Besuma un șut imparabil pentru portarul advers. Avem 1-0. Da, merg lucrurile și cu rezervele. Amzăr pe stânga a încercat o pasă la întâlnire, dar iată că fundașilor se încurcă și recuperăm repede cu Borcea, care îl găsește iar pe Besuma și ratare incredibilă. Punem presiune pe ei, nu îi lăsăm să joace. Oricum ei joacă defensiv, deci să ne așteptăm la multe faze de gol. Ce cap a reușit Jaffer din corner. Iată, iar recuperăm Fatai. Hai Bani, arată de ce te vrea FC Argeș. O pasă bună pentru Fatai. Fatai ratează singur cu portarul. Deja avem foarte multe ocazii de joc. Iată încă una. Recuperăm repede, nici nu-i lăsăm să treacă de jumătatea lor de teren. Și Mal șutează. Șut dezastros. Avem lovitură liberă, bate Mal. Mal a găsit poarta, dar apără portarul lor, Trifon. Ne-ar mai trebui un gol, sincer, pentru că aș vrea să stăm un pic mai liniștiți. Am zărur că pe partea stângă. Ninge ajunge la Borcea acum. Borcea îl găsește pe Bani și... Oh, ce era să iasă un gol din faza asta. Oh, ce pasă lungă. Și ce ratare au avut. Nu-mi place că rămânem descoperiți. Și iată, dintr-o lovitură liberă avem o altă ocazie de poartă. Mal pe stânga. Este deposedat foarte repede, dar recuperăm la fel de repede. Roșu caută o pasă printre și ce ratare. Amzăr respinge foarte prost acolo și ce ocazie au avut, au avut bară, bine că a respins-o Oncescu în bară. Da, facem greșeli pentru că jucăm cu rezervele și iată că ei au o lovitură liberă care trece, mingea trece puțin pe lângă poartă. Da, am ajuns la pauza meciului, este doar 1-0, deși am avut foarte multe ocazii, iată, de poartă. Dar avem doar 1-0. Să sperăm că în repriza a doua o să mai înscriem și o să-i ținem pe ei departe de poarta noastră. Ca schimbări aș face... Ahmed Bani nu a jucat prea bine și nici Fatai. Cred că îl bag pe Pop în locul lui Fatai. Și ia să-i mai dăm și lui Gavrilă. Să-i mai dăm și lui Gavrilă niște meciuri, că de-aia l-am băgat... rezervă. Și mai încolo o să-l bag și pe Florescu pe stânga locului Mal. Dar deocamdată ajung cele două schimbări. Așadar Gavrilă în locul lui Ahmed Bani și Fatai l-am schimbat, l-am băgat pe Pop. Hai să mergem la repriza a doua. Merg, avem ocazii de gol, dar nu le fructificăm. Și uite cum a ajuns Martinovici. Cum a ajuns Martinovici nederanjat de nimeni să șuteze. Este clar că ei încearcă să se egaleze, joacă un pic mai ofensiv. Amzăr iar respinge prost și mingea ajunge tot la ei. Trimit peste poartă. Da, următoarea schimbare o să fie Amzăr. Nu-mi place deloc de Amzăr și da, o să fac acum niște schimbări. Vreau să merg la sigur și o să-l bag pe Cyrus în locul lui Patrick și pe Neciu în locul lui Amzăr. Între timp avem o nouă ocazie de a marca. Gavrilă pe partea dreaptă a reușit să găsească poarta, dar apără iar Trifon. Tot pe partea asta au ocazii. Tomozei respinge, nu foarte inspirat. Minge ajunge la Bodri, care îl găsește pe Simon acolo în fața porții, dar bine că a apărat Oncescu. Încercăm și noi o fază de atac. Pasă la întâlnire pentru Besuma, care l-a găsit pe Pop, dar Pop șutează, minge deviată. Iată, se apropie finalul de meci și ei au ultima fază de meci.
Ce aproape au fost să înscrie la ultima fază de meci, s-a terminat meciul 1-0. Da, mult mai strâns decât decât ne-am fi așteptat. Deși am avut multe ocazii de poartă, am înscris doar o singură dată în primele minute de meci. Totuși, o victorie este o victorie. Se vede că am jucat cu rezervele. Cu ultima clasată am învins doar cu 1-0. Deși, cum am zis, Dumbrăvița nu arată atât de rău, dar poate au avut ghinion, cine știe ce s-a întâmplat. Totuși, bine că am reușit să învingem. 1-0 în deplasare este totuși o victorie. Au jucat și rezervele, ceea ce mă bucură. Mergem mai departe. Iată, avem 9 victorii consecutive. În majoritatea nu am luat niciun gol. Mergem mai departe pentru meciul următor cu Concordia Chiajna, pe care îl vom disputa acasă. Concordia Chiajna este o echipă care se află pe locul 15 în campionat. Totuși, Concordia Chiajna ar trebui să se afle un pic mai sus, pentru că nu este o echipă rea. Tocmai de aceea noi vom folosi o formație, un prim 11 hibrid, o combinație între titulari și rezerve. Înainte de meciul cu Concordia Chiajna, pentru că va fi peste 2 săptămâni acel meci, avem o săptămână practic fără meciuri, așa că am stabilit un amical cu Viitorul Dragomirești. Este un amical în care voi folosi iar rezervele, dar nu-l voi acoperi acest amical în episod, pentru că este un amical neinteresant. Vom sări direct la meciul cu Concordia. Dar am găsit un jucător pentru care am făcut o ofertă. L-am găsit gratis, adică l-am găsit la tinerii de la Viitorul Cluj. Viitorul Cluj Under 19. Este un atacant de perspectivă. Este un atacant care îmi place. Arată bine. Are 19 ani. Și i-am făcut o ofertă. Doar salariu. Nu trebuie să plătim nimic pentru el. Am făcut o ofertă și salariul este foarte acceptabil pentru noi. Adică nu ne creează mari probleme. Doar 250 de euro pe săptămână. Da, și o să vină Robert Râză. O să vină în ianuarie. O să vină când se deschide fereastra de transferuri, pe 17 ianuarie. Și să sperăm că din atacanții pe care avem, care nu dau randament și care nu prea joacă, nu avem cum să-i folosim tocmai pentru că nu sunt suficient de buni, să sperăm că o să mai scăpăm din ei și o să-i dăm șanse și lui Robert Râză. Am ajuns la meciul cu Concordia Chiajna. Sincer, mi-este puțin teamă de acest meci. În ultimul meci, Concordia a bătut în deplasare pe Progresul Spartac cu 3-0. Voi folosi un prim 11 bun, adică voi folosi titularii, pentru că am dat suficiente minute rezervelor să joace în meciul trecut din campionat și am avut și un meci amical, pentru că am avut o săptămână pauză și am stabilit un meci amical cu Viitorul Dragomirești, un meci în care ne-am distrat. Am câștigat cu 7-0. Collins Mbesuma a fost omul meciului, a înscris 3 goluri. A fost un meci în care am rulat toată echipa, mai puțin titularii, adică am rulat rezervele, toți jucătorii care nu prea au jucat, le-am dat cel puțin 15 minute în meciul amical. Așa că acum este timpul titularilor să joace cu Concordia Chiajna. Între timp a avut loc o surpriză. CFR Cluj a fost eliminată la penaltiuri de Mioveni. Un meci surprinzător. Vorbim de meciul de cupă. Deci practic am scăpat de CFR Cluj în cupă. Bine, noi datoria noastră este să trecem de Craiova lui Mititelu, așa că o să fie interesantă cupa. Dar până la cupă, haide să ne ocupăm de meciul Concordia Chiajna. O echipă cu niște jucători foarte buni, o echipă care îmi place, are în apărare un jucător care este sincer de Liga 1, Concordia Chiajna. Este vorba de Stănică. Alexandru Stănică este un fundaș central care, sincer, este de Liga 1. Are niște atribute foarte bune și este și tânăr, este de perspectivă. Să sperăm că vom câștiga și meciul ăsta, jucăm acasă. Haideți, băieți, jucăm cu cel mai bun 11, să sperăm că vom face o partidă foarte bună. Wow, nu se poate! Oh, intervenția eșuată a lui Duimovici și era să luăm gol.
Ghezali pentru Neciu, mingea la întâlnire pentru Pop pe partea stângă. Pop îl găsește pe Neciu, iar Neciu centrare pentru Iglesias, care șutează foarte, foarte ușor pentru portar. Da, am ajuns la pauză, este 0-0. Un meci complicat, un meci complicat cu Concordia Chiajna, este un meci greu, este un meci greu. Nu i-am subestimat pe cei de la Concordia Chiajna, dar iată că meciul este complicat, avem 0-0. O să-l bag pe Neluț Roșu în locul lui Iglesias, care nu a jucat prea bine. Gabriel are cartonaș galben și cred că îl voi băga pe Buleică în locul lui Gabriel. Buleică a jucat foarte bine în meciul amical. Atât. Nu voi mai face nicio schimbare, merg cu echipa asta. Haideți să vedem, poate vom avea o repriză a doua mai bună decât prima, poate vom reuși să înscriem. Nu este un meci ușor, Concordia Chiajna este o echipă bună. Nu a obținut rezultate bune în campionat, dar echipa e bună. Să sperăm că noi suntem mai buni ca ei și vom reuși să obținem victoria astăzi. Iar pornim către atac, dar Larucea a pierdut acolo, recuperăm repede, iar Larucea pentru Roșu, pasă lungă pentru Bordușanu. Hai Bordușanu, o centrare bună, te rog! Dar găsește pe Roșu înapoi, care înscrie! Avem 1-0! Ce frumos au jucat! A fost faza lui Bordușanu și a lui Roșu. Roșu mai întâi pentru Bordușanu, foarte frumos la întâlnire. Bordușanu pe partea dreaptă a întors frumos și a făcut mingea pe stângul și o centrare la Roșu, care a venit la întâlnire și șut frumos la colțul lung. Avem 1-0! Am spart gheața în meci. Acum va fi și mai interesant. Concordia chiar ne va ieși la joc. Și avem încă o ocazie. Ghezali trimite peste poartă. Încă o ocazie foarte bună. Și avem iar corner, bate Roșu. Da, se pare că schimbările pe care le-am făcut au fost de bun augur. Iată că dominăm categoric și avem ocazie după ocazie. Mingea ajunge la Pop pe partea stângă pentru Larucea, care șutează în jucătorul advers. Avem iar corner. Da, după această fază voi face niște schimbări. Mingea la Koulibaly, Cyrus acum. Roșu pentru Bordușanu. Frumos pe culoar pentru Mbesuma, care înscrie și avem 2-0. Stăm liniștiți în final de meci. Mbesuma continuă forma bună și reușim să înscriem. Avem 2-0. Iar o minge care a pornit de la Roșu la Bordușanu și Bordușanu pentru Mbesuma, care înscrie. Avem 2-0. Pațurcă bate cornerul. I-a luat ceva. Am reușit să respingem. Mingea la Zaharia, care... Oh, ce ocazie au avut! Ce frumoasă centrale lui Zaharia și au avut o ocazie, dar a apărat Dujmović. Ne apropiem de finalul meciului. Dintr-un moment în altul, arbitru va fluiera finalul. O nouă victorie! Un meci care a început destul de complicat. Iată că s-a terminat cu o nouă victorie. Avem 2-0. Am dominat, bineînțeles, am jucat acasă, am dominat, am avut ocazie, am avut posesie, 64%, 21 de șuturi în total, 7 pe poartă, da, un meci reușit. Chiar mi-era teamă puțin la începutul meciului, dar iată că titularii și-au făcut datoria, am reușit să câștigăm meciul. Da, o nouă victorie, să felicităm pe jucători. Unirea Slobozia, iată, se menține pe locul 2 la 10 puncte în spatele nostru. Unirea Slobozia reușește în continuare să câștige meciuri. Da, mai avem cu Minaur Baia Mare și cu Schellenberg. Înainte de pauza de iarnă, vom reveni după aia cu meciul de cupă cu Craiova. Dar acum să mergem la meciul cu Minaur Baia Mare. Un meci în deplasare. Minaur Baia Mare este pe locul 11 în campionat, este peste Steaua, iată. Este totuși un meci pe care ar trebui să îl câștigăm și pe ăsta. Voi folosi iar o echipă, un prim 11 hibrid, voi încerca să introduc cât mai multe rezerve, dar haideți să mergem la meci. Nu va fi un meci ușor, voi folosi în mare parte titularii. În locul lui Mbesuma l-am băgat totuși pe Plohorniuc aici și voi juca cu Borcea în locul lui Iglesias. În rest am titularii.
Aș vrea o nouă victorie. S-a accidentat Ahmed Bani, din păcate va lipsi cam o lună de zile. Deci, practic, anul ăsta nu îl voi mai folosi pe Ahmed Bani, pentru că va urma pauza competițională prilejuită de începerea campionatului mondial, așa cum a fost și în realitate. Dar haideți să mergem la meci. Am studiat puțin pe cei de la Mina Orbaia Mare și au pe unele poziții niște jucători foarte buni, dar au și câteva plombe. Să sperăm că vom profita de acele zone vulnerabile și vom reuși să înscriem. Aș vrea totuși să... Iată, antrenorul este Mihai Iosif, cel care a promovat Rapidul în Liga 1, așa că este un antrenor cu experiență, mai ales în promovarea echipelor. Noi suntem calificați, bineînțeles, în play-off. Deja nu avem emoții din punctul ăsta de vedere. Meciul frumos, centrare acolo de pe partea stângă. Mingea ajunge la Borcea pe dreapta. Borcea caută centrarea și reușește până la urmă. Ghezali, lovitor cu capul. Mingea ajunge în brațele portarului advers. Bordușanu din lovitură. Ce puțin a trecut mingea peste poartă. Iar atacăm. Gabriel găsește centrarea și cum a reușit Pop din acel unghi să înscrie o minge care părea că e pierdută, care se va duce în corner, dar iată că Pop a reușit să o împingă cu capul și să-l surprindă pe portar. Aici Mondragon a vrut să respingă în corner, dar mingea nu s-a mai dus în corner și a fost lovită de Pop. Avem 1-0. Neciu înapoi la Koulibaly. Borcea, l-a găsit Borcea pe Pop. Ce pasă frumoasă și avem 2-0. 2-0 Pop. A ieșit Pop la rampă și ne-a dus liniștea cu aceste două goluri. Și iată, avem 2-0 în prima repriză. Am stat, am avut răbdare și Borcea a reușit să-l găsească în spatele fundașului advers pe Pop. Pop a preluat foarte bine, a luat Thierry Henry, iar apoi a șutat la colțul lung. Nici o șansă pentru portarul advers, avem 2-0. Hai Koulibaly, căutăm iar poarta adversă. Mingea ajunge la Ghezali pe stânga. La Rucea, centrare foarte frumoasă și lovim transversala. Cred că mingea a lovit chiar colțul, intersecția barelor. Și va fi pauză. Da, avem pauză, 2-0. Foarte bună prima repriză. Nu mă așteptam să conducem cu 2-0 în prima repriză. Dar iată că Pop este în mare formă. Pop deja se bate acolo la titlul de golgeter. 2-0 este un scor periculos. Tocmai de-aia trebuie să avem grijă pentru repriza a doua. Nu mi-a plăcut Bordușanu, dar nu avem cum să-l schimbăm pe Bordușanu, pentru că trebuie să îndeplinim acea regulă de under 18. Voi face totuși o schimbare, sau două. Voi face două schimbări, îl bag pe Mbesuma în locul lui Plahorniuc, care nu a jucat strălucit în prima repriză, și pe stânga îl voi băga pe Mal în locul lui Ghezali. Schimbarea deja obișnuită pe care o fac, Ghezali cu Mal. Ajunge, mergem în repriza a doua, doar două schimbări sunt suficiente. Să sperăm la o a doua repriză liniștită, să dominăm în continuare meciul, să nu le dăm ocazia să atace. În schimb, noi putem să mai înscriem, de ce nu? Mingea este la noi, Mbesuma caută pasa, îl găsește pe Larucea. Larucea iar pentru Pop și Pop îl limerește pe portarul advers. A șutat direct în el, avem corner. Au reușit să respingă. Borcea, roșu schimbă partea pentru Bordușanu. Hai Bordușanu pentru Borcea și mingea se scurge în afara terenului. Borcea a căutat colțul lung. Au mai încercat ei o fază de atac, dar nimic nu se mai poate întâmpla din acest meci. Așteptăm fluierul de final. Iată o nouă victorie la 0.
iar nu primim gol. Deci avem o apărare bombă, o apărare de fier. Nu reușește să fie străpunsă de niciun adversar și trebuie să fluiere dintr-un moment în altul arbitru. Da, este fluier de final, avem 2-0. Iată, încă o victorie, încă un meci dominat, categoric. 2-0, scor care s-a înregistrat încă din prima repriză. În a doua repriză am reușit să ținem foarte, foarte bine de rezultat și am reușit să ne impunem până la urmă cu 2-0. O nouă victorie. Se pare că nu avem adversar în Liga a doua. Dominăm pe toți cu care jucăm. În campionat suntem lideri autoritari. Iată, ne-am mai adăugat 2 puncte acolo la diferența noastră și acum diferența a crescut la 12 puncte de locul 2. Pentru că Unirea Slobozia a făcut egal cu Schellenberg. Cu Schellenberg vom juca noi următorul meci, după care urmează pauza competițională în care se va derula campionatul mondial. Da, mergem la meciul cu Schellenberg. Am reușit tatălui Buhescu să-i găsesc echipă, va merge la CS Tunari când se va deschide fereastra de transferuri pe 17 ianuarie. Să sperăm că vom reuși să scăpăm și de ceilalți jucători care nu ne sunt de folos. În mod special de Valentin Lazar care și de Patrick vreau să scap și să găsesc un fundaș central, o rezervă bună pe care să o pot băga în locul lui Koulibaly sau Cyrus fără să am emoții. Cum am cu Patrick. Patrick este trecutare, e bătrân, are 36 de ani, nu mai are viteză, nu mai dă randament. Nu. Deci trebuie să scăpăm de Valentin Lazar și de Patrick. Valentin Lazar nu vrea să plece sub nicio formă, dar până la fereastra de transferuri mai este. Să mergem acum la meciul cu Schellenberg. Și ultimul meci din acest episod cu Schellenberg acasă. Este și ultimul meci din 2022 pentru Dinamo și pentru toate celelalte echipe din Liga a doua. Se va disputa acum ultima etapă, după care vor mai fi 3 meciuri la reluarea campionatului. Dar înainte să se reia campionatul, noi vom avea meci de cupă cu Craiova lui Mititelu. Pentru meciul cu Schellenberg voi folosi mare parte rezerve, mijlocașii îi voi folosi pe Borcea și pe Roșu. Îl bag pe Gavril aici în dreapta în locul lui Bordușanu și astfel ca să pot să-l folosesc aici pe Gavril l-am băgat pe Oncescu în poartă. Pe Geafer în locul lui Cyrus l-am băgat pentru că Cyrus este ușor accidentat, la antrenament s-a accidentat puțin. Buleică l-am băgat titular în locul lui Gabriel. Cu Koulibaly și cu Neciu voi merge în continuare titularii pe partea stângă a apărării mele. Mal în locul lui Ghezali, în atac l-am lăsat pe Pop un pic pe bară să mai odihnească și el și voi merge cu Mbesuma și Plohorniuc. Este un prim 11 cu care sper să obțin o nouă victorie, de ce nu și cu Schellenberg. Ar fi frumos să încheiem episodul cu o nouă victorie. Jucătorii pe care am băgat rezervele au nevoie de meciuri, au nevoie de minute, nu au forma ideală de joc, dar vedem cum decurge prima repriză și dacă este cazul vom mai băga din titulare în repriza a doua. Să sperăm că ne vom descurca și cu rezervele. Schellenberg nu este o echipă de speriat, mai ales că jucăm și acasă, ar trebui să obținem un rezultat pozitiv. Schellenberg iată că merge pe o formulă cu doi mijlocași defensivi. Este pe locul 12 în campionat, deci este o echipă de mijlocul clasamentului. Noi suntem detașat pe prima poziție. Hai să vedem. Ultimul meci în acest episod. Iată că și plouă. Borcea, nu se poate. Ce faci acolo? Borcea a pierdut la mijlocul terenului și au reușit totuși să scape și iată că ei au deschis scorul incredibil. Incredibil, au 1-0 în prima repriză. Deja în minutul 5 au înscris. În urma unei greșeli ale tânărului nostru mijlocaș central, Borcea a scăpat gele pe partea dreaptă acolo. Nu a reușit nimeni să intervină și iată că au 1-0. Un început prost de meci. Să sperăm că ne revenim. Plohoniuc pe partea dreaptă.
Hai să dăm dovadă că suntem o echipă mare. Deci au venit foarte motivați să câștige. Și au o nouă ocazie. Nu! A fost offside. A fost offside. Da, este clar că nu facem față cu rezervele în, în această partidă. Mai este totuși din prima repriză. Poate reușim să salvăm ceva. Da, uite că în urma unei respingeri nefericite ale fundașului advers, Mbesuma reușește să fure mingea și să înscrie. Reușim să egalăm. Hai că este bine. Pare că a fost un pic de offside la Mbesuma, dar Mbesuma nu a urmărit mingea. A reușit totuși să speculeze greșeala fundașului advers și am reușit totuși să egalăm. Și ei atacă în continuare, au corner. Nu le convine că am egalat. Și... și iată ce ocazie au. Bine că a șutat peste poartă. Nu stăm bine în apărare. Nu stăm bine deloc în apărare. Am ajuns la pauză. Este 1-1. Puțin surprinzător, aș zice. Ei au deschis scorul și ne-au surprins puțin. Nu reușim să facem față. Am venit prea relaxați la meciul cu Schellenberg. Nu sunt deloc mulțumit. Trebuie să facem niște schimbări. Îl bag pe Gabriel în locul lui Buleică înapoi. Cyrus în locul lui Jaffer. Trebuie să băgăm din titulari înapoi. Gavrilă foarte, foarte slab aici pe partea dreaptă. Îl băgăm înapoi pe Bordușanu. Mal a jucat prost, la fel. Îl băgăm pe Ghezali. Și ne mai rămâne o schimbare pe care o vom păstra în cazul în care se întâmplă ceva. Să sperăm că nu se întâmplă nimic și... da, mergem în repriza a doua. Am băgat din titulari înapoi și să sperăm că vom face o repriză a doua mult mai bună decât prima. Am fost surprinși în prima repriză. Au atacat și ei destul de mult și puteau chiar să înscrie și golul 2. Da, mingea este la noi. Pasă lungă la Mbesuma, care îl găsește pe Plohoniuc. Hai să vedem ce face Bordușanu pentru Mbesuma. Și ce ratare, ce ratare. Puteam să avem 2-1. Iată că ei reușesc să atace. În continuare caută golul 2, așa cum îl căutăm și noi. Și sunt foarte aproape. Ce bar au dat. Ce era să ne dea golul 2. Incredibilă fază. Este un meci în care se poate întâmpla orice. Și am reușit să scriem Ghezali. O minge care a ajuns cu noroc la Ghezali pe partea stângă și Ghezali a reușit să speculeze la colțul scurt. O fază care a pornit de la Bordușanu. Iată o pasă la Plohoniuc pe partea dreaptă. Centrare pentru Mbesuma, care a fost o minge care a fost deviată de Crișan, fundașul advers, și mingea a ajuns la Ghezali și avem 2-1. Așa mai merge. Iată o nouă fază. Suntem iar în atac. Dar pleacă ei acum pe contraatac. Haideți să recuperăm mingea. Nu reușim să recuperăm și o nouă bară. O nouă bară. Avem iar noroc. Avem iar noroc. Ce meci, ce meci până acum. Ei sunt în atac. Caută să egaleze de data asta. Dar recuperăm noi prin Neciu și plecăm pe contraatac în Mbesuma pentru Plohoniuc. Plohoniuc pentru Ghezali. Hai Ghezali, urcă pe partea stângă. Caută centrarea. Nu, a fost foarte ușor de posedat și acum ei pleacă pe contraatac. Iată ce meci deschis. Faze la o poartă și la cealaltă și au reușit totuși să au reușit să egaleze. Incredibil. Mai erau 10 minute din meci. Da, au luptat, au luptat și pot să zic că merită golul de 2-2. Da. Dacă noi am ratat contraatacul, iată că ei s-au descurcat și au reușit să înscrie golul de 2-2. Ce ne facem? Ce ne facem? Îl voi băga pe Pop, îl voi băga în locul lui Plohoniuc. Să sperăm că se va întâmpla ceva, se va întâmpla o minune acolo în atac. Pop are lipici la gol și ne bazăm pe chestia asta. Se poate întâmpla orice în meciul ăsta. Mingea este la noi de data asta. Roșu pasă pentru Mbesuma și Mbesuma pentru Ghezali. Ghezali trebuia să centreze, nu să șuteze de acolo. Era colțul, era unghi închis. Wow,
Wow! Wow, ce lovitură liberă au avut! Ce lovitură liberă au avut! Și au corner. Ei sunt în atac, iată, pe final de meci. Un meci foarte complicat. Neașteptat de greu. Reușim să respingem în primă fază și Cyrus. Wow, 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 ce ratare! Ce ratare! Se apropie finalul de meci. Hai cu recuperarea, bravo Coulibaly, mingea ajunge la roșu, Borcea acum, pasă lungă la către Bordușanu, ajunge până la urmă mingea la Bordușanu. Hai băieți, hai o ultimă fază frumoasă, Ghezali, centrare frumoasă pentru Pop care ratează. Nu se poate, cred că a fost cam ultima fază, ultima ocazie pe care am avut-o. Ia, mai avem una? Bordușanu pentru Mbesuma, pe partea dreaptă, nu reușește să facă nimic acolo. Și se pare că acest meci se va termina egal. Dacă nu ne surprinde iar pe contraatac, Borcea. Nu, nu cred că se mai întâmplă nimic în acest meci. Sau? Da, nu. Da, iată, un meci care s-a terminat egal, 2-2. Un alt semi-eșec după cel cu Gloria Buzău, iată că totuși e bine că a fost un meci complicat în care puteam chiar să pierdem. Schellenberg a atacat, a venit aici să câștige, nu a venit să se apere și iată că au reușit să obțină un punct. Noi am pierdut două, dar nu este nicio tragedie. Mi-ar fi plăcut să încheiem acest episod cu o victorie, o nouă victorie, dar n-a fost să fie, nu este nicio tragedie. Sunt puțin dezamăgit, recunosc. Da, urmează meciul cu Craiova, Craiova lui Mititelu, o echipă antrenată de Dorinel Munteanu. Până atunci avem pauză competițională, jucătorii vor pleca în vacanță, a început campionatul mondial. Noi ne revedem la următorul episod. Drumul spre promovare este lin deocamdată, nu avem mari probleme. Să sperăm că vom menține ritmul și după pauza competițională. Să sperăm că vom face o figură bună. Deja facem o figură bună în cupă, dar să sperăm că vom trece și de Craiova lui Mititelu. Ne așteaptă un meci palpitant în episodul următor. În episodul următor va fi și fereastra de transferuri, în care sperăm că vom reuși să scăpăm de niște jucători care nu ne folosesc și sperăm să aducem întăriri, pentru că vreau să avem un play-off liniștit, dominăm în continuare. Suntem neînvinși după 16 meciuri, avem 2 egaluri și 14 victorii. Lucrurile merg foarte bine. Dacă v-a plăcut acest episod și această serie, nu uitați să dați un like, un subscribe, ajută foarte mult pentru creșterea acestui canal. Mă ajută și pe mine să realizez în continuare un content din ce în ce mai calitativ, așa că apăsați acolo butonul de like, dați subscribe, activați-vă notificările ca să fiți la curent imediat cum voi posta un nou clip. Este absolut gratuit, nu vă costă nimic, dar mă ajută în schimb pe mine foarte mult. Vă mulțumesc că ați rămas până la finalul acestui clip. Până data viitoare, hai Dinamo!